sunt LPC România! Woo! Așa, o să vreau să vă spun că am o surpriză pentru voi! Ok, surpriza este puțin cam mare. Ok. Nu luați în seamă motocicleta și tipul ăsta. Ok. Aici scrie pony, adică ponei. Și aici scrie My Little Pony, micul meu ponei. Carte, partea 1. După titlul de la carte, ați văzut că am făcut o carte My Little Pony, care este partea 1. Aici scrie, bine, n-am scris cine a făcut-o. Și începem cu Prințesa Twilight Sparkle. Prințesa Twilight Sparkle, bine, am scris ce am știut despre ea. Ok. Prințesa Twilight Sparkle nu a fost de prima dată o prințesă. A fost un ponei obișnuit ca prietenele ei. Ea nu a știut ce înseamnă prietenia, dar cu ajutorul prințesei Celestia a ajuns o elevă silitoare și cu ajutorul prietenilor ei a aflat că ea este foarte specială. Aici jos scrie Prințesa Twilight are un semn drăguț cu niște stele. Uitați aici pe Prințesa Twilight. Și astea mie mi se par că sunt stele sau magie sau... Ok. Aici scrie Twilight este prințesa magiei. Ea rezolvă toate problemele prietenilor ei. Este cea mai silitoare elevă și în același timp, chiar dacă este prințesă, se poartă ca un ponei obișnuit. Aici este ea. Scuzați-mă pentru că am dat cu pix cu sclipi și am uitat că este aici, am dat cu mâna și s-a făcut peste tot și... Da. Nu este cea cu aripi, pentru că n-am găsit-o cu aripi. Ok. Aici scrie, este o prințesă foarte înțeleaptă și iubitoare. Cam asta a fost, acum este Applejack. Applejack este una dintre prietenele lui Twilight. Applejack iubește să facă treabă la ferma familiei sale. Este independentă de pălăria sa. Are o familie foarte mare, dar ea locuiește cu bunica și frații ei. Adică Apple Bloom și Big Meth sau am uitat cum îl cheamă, mă rog, pe fratele ei. Applejack are un semn drăguț cu 3 mere. Aici este ea. Mă mir cum de nu are pălăria. Aici scrie Applejack și aici sunt cele 3 mere, semnul ei. Acum și pe partea asta tot despre ea. Applejack este elementul onestității. Este foarte energică și foarte sportivă în gospodărie. Applejack este prietenă cu toată lumea, dar are ce are cu Rainbow, deci se ceartă cu ea, dar se împacă într-o clipă. Aici este ea. Bine, era prins, cum îi spune, Spike de ea, dar nu l-am mai făcut și nu l-am mai tăiat și pe Spike și am lăsat-o așa. Îmi place aici. Applejack este un element de nota 10. De parcă Twilight n-ar fi. Ba da, și ea este. Dar n-am avut ce să scriu. Și acum Rarity, preferata mea. O să o arăt mai întâi pe ea, pentru că o iubesc. Ok. Rarity este prietenă cu toți și glumește foarte mult, dar niciodată nu a glumit cu moda. Ea participă la concursuri de modă și nu numai participă și câștigă toate îmbrăcămintele prietenilor săi. Ea le face, nu contează cât îi ia să le facă. Rarity are un semn drăguț cu 3 diamanti. Trebuia să spun are un cutie mark, mai bine. Dar haideți, dacă tot am... Aici v-am arătat-o și semnul e drăguț. Ok, dăm pagina tot cu ea. Rarity este elementul generozității.
Mereu ea este în pas cu moda și are grijă ca și prietenele ei să fie în pas cu moda. Visează să fie cea mai bună creatoare de modă. Aici este ea. Așa, Rarity este tot un element de nota 10. Cum să nu spun că Rarity este un element de nota 10? Bine, peste tot am spus că Rarity este un element de nota 10, dar nu contează. Acum Fluttershy. Fluttershy este prietenă cu mulți ponei, dar și timidă. Mai timid ponei nu există decât Fluttershy. Este și timidă, dar iubește și mult animalele și ar vrea să facă case pentru toate animalele din lume. Fluttershy are semnul drăguț cu 3 fluturi. Aici are 3. Mă rog, nu vreau să vă plictisesc pentru că deja am făcut de 5 minute și bla bla și bla bla bla. Mă rog, nu știu de cât am făcut, dar... Fluttershy este elementul bunătății. Elementul bunătății. Trebuie să ai grijă dacă o jignești pe ea, nu să îți facă nimic, dar dacă te iei de vreun animal, vei avea de a face cu furia ei. Îi este rău de înălțime și nu zboară mai sus și mai repede. Fluttershy este și ea un element de nota 10. Toate sunt de nota 10. Ok. Aici este ea. Și aici Rainbow Dash. Rainbow Dash este prințesă, este prietenă cu toți ponei. Ea este cea mai rapidă dintre toți și foarte înfiptă. Da, chiar este. Se ceartă într-una cu Applejack și se împacă, dar cu greu. Rainbow Dash are un semn drăguț cu un nor și un fulger. Aici este ea. Bine, mi s-a rupt chestia asta și am lipit-o, n-am vrut să... Așa, și asta este semnul ei drăguț. Ok, să ne grăbim puțin mai repede. Rainbow Dash este foarte încăpățânată și ar vrea să participe din trupa fulgerelor minune. Dar ea știe că odată și odată va participa. Nimeni nu este așa de rapidă ca ea și va continua să zboare așa de tare. Rainbow Dash este elementul loialității. Aici este Rainbow Dash. Rainbow Dash este și ea un element de nota 10, normal. Cum să spun că nu este și ea? Pinkie Pie, cea mai nebună. Bine, nu este nebună, așa este ea de felul ei. Pinkie Pie este prietenă absolut, dar absolut cu toată lumea. Cu toți poneii mai în ghilimele. Toată lumea în ghilimele. Adică cu toți poneii. Ok, știți ce vreau să zic. Amuză poneii din Ponyville, fără ea nimeni nu ar mai zâmbi. Așa, stați că pierd rândul. Ea nu poate să se abțină să nu facă un ponei să râdă. Pinkie Pie are un semn drăguț cu 3 baloane. Aici este Pinkie Pie, are 3 baloane, bla bla, nu vreau să vă plictisesc. Pinkie Pie are elementul, i-am spus râsului, e ceva în engleză și am uitat cum se zice în română. Da, dacă știți ce element este, vă rog spuneți-mi și minte, nu cred că este râsului. Este ceva în engleză, dar l-am uitat cum se zice în română, dar mă rog. Toate petrecerile sunt organizate de Pinkie Pie și sunt distractive și amuzante. Știe să gătească foarte multe dulciuri. Ea locuiește cu părinții, am pus în ghilimele, cred că sunt părinții ei. Părinții ei într-o cofetărie. Pinkie Pie are un element de nota 10. Este un element de nota 10. Prințesa Luna și Prințesa Celestia. Prințesa Celestia este o prințesă foarte înțeleaptă și a avut o problemă cu sora sa, Luna. Luna a fost izgonită pe lună.
asta n-are aproape niciun sens. Celestia ridică soarele dimineața. Și acum vă spun să nu dezdemne, dar altcumva n-am cum să formulez această propoziție. Luna aduce luna seara. Da. Stupid, da. Aici este prințesa Celestia, aici este prințesa Luna când era mai mică, mai mare puțin. Aici o am pe prințesa Celestia. Prințesa Celestia și Luna sunt surori foarte bune. Luna are o vrajă care nu se ridică, nu se vindecă și a fost, în paranteză, foarte, foarte rea. Ele sunt prințese de nota 10, dar Luna ar merita un 9. Nota 10/9, aici așa. Știți de ce am spus vrajă, nu știu ce, Nightmare Moon, a fost Nightmare Moon. Și aici prietenia este foarte puternică. Aici sunt ele două, Applejack și Appledash, am scris Celestia și Luna. Bine, n-am mai avut fotografii cu ele. Stați că mi s-a lipit. Hai deodată, că o să vă plictisesc cu toate chestiile astea. Și nu vreau. Haide, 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 haide. Mi-a intrat și piciorul în cadru. Nu-i frumos piciorule. Haide. Sper că n-am. Aici este Twilight. Și aici este Fluttershy. Și am făcut chestiile astea ca să vadă că zboare. Și aici că dă din păr fama. Mă rog. Aoleu, nu spune că și tu te-ai lipit zău așa. Oh, nu pot să... Și am pus-o pe Rarity fix ultima. Aici este Pinkie Pie și aici Rarity. Și... Gol. Cam atât a fost. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like. Eu am fost LPC România. Nu vreau să mai lungesc pentru că deja am făcut foarte mult și sper să nu vă plictisesc. Pa!